ziua și bine ați venit la o importantă acțiune ridicată în programul centenar 2018, subliniez centenar neamț 2018, program pe care l-am gândit încă din martie 2017, pentru că ne așa lucruri de bune se fac în dignă și cu participarea atât emoțională cât și materială a dumneavoastră, profesorii de istorie în special, și a invitaților noștri care ne sunt astăzi alături. Aș vrea să vă aduc la cunoștință că această conferință de astăzi este prima conferință de impact în programul centenar neamț 2018, urmând ca luna noiembrie, multe dintre trei zile ale lunii noiembrie, să avem trei acțiuni de amploare în Piatra Neamț, Roma și Târgu Neamț. Vor fi, de fapt, cele trei întâlniri care nu fac altceva decât să ne deseneze arhitectura centenarului 2018. Vă mulțumesc pentru prezența dumneavoastră și, înainte de a da cuvântul invitațiilor, vă invit, așa cum ne-am obișnuit, să ascultăm imnul național. Ca de fiecare dată ne emoționează ansamblul.
examen cu curajul de la Liceul de Arte Victor Brană, Piatra Neamț, coordonator profesor Marcaș Mihaela și Miron Daniel. Ne mulțumim și în finalul primei intervenții ne vor mai încânta o dată cu o melodie caracter patriotic. Mulțumesc frumos! Această acțiune nu este o acțiune singulară, după cum am spus. Este o acțiune care, de fapt, se află sub egida Asociației Profesorilor de Istorie din Neamț. Munca pentru acest proiect a fost împărțită în egală măsură între Inspectoratul Școlar Județean Neamț și Asociația Profesorilor de Istorie. Acesta este și motivul pentru care o invit alături de mine pe doamna președinte al Asociației Profesorilor de Istorie din Neamț, doamna profesoară Șemara Cristiana, pentru că îi se cuvine rolul de gazdă pentru acest eveniment și este și prima apariție în acest context al preluării funcției de președinte al Asociației Profesorilor de Istorie din Neamț. Doamna Șemara va face prezentările pentru distinși noștri oaspeți. Mulțumesc pentru prezentare, răspundeți de aici. Distinși invitați, dragi elevi, stimați colegi, suntem în al patrulea an de centenar al Marelui Război, despre care s-a scris mult și încă mai sunt lucruri de spus. Anul 1917 a fost anul marilor victorii românești, care a fost celebrat anul acesta prin diverse manifestări la nivel național, regional și local. Asociația Profesorilor de Istorie din Neamț nu putea lăsa în afara preocupărilor sale cercetarea desfășurărilor de forță de pe teritoriul județului și nici memoria păstrată de comunitate eroilor care au contribuit prin jertfa lor la crearea Românii Mari. Acesta a fost simbolul care a dus la scrierea proiectului pe care îl implementăm în colaborare cu Inspectoratul Școlar Județean Neamț, memoria identitară în județul Neamț, cercetare istorică asupra războiului de reîntregire națională. Proiectul este finanțat din fonduri publice, alocate pentru activități non-profit de interes general, acordate de Consiliul Județean Neamț, gazda întâlnirii noastre de astăzi, căreia îi mulțumim. Vă mulțumesc și dumneavoastră că ați răspuns invitației de a participa la conferința noastră, precum și la simpozionul care urmează Neamțul în războiul de reîntregire națională, memorie și istorie. Suntem onorați astăzi de prezența alături de noi a distinșilor invitați, prefectul județului Neamț, domnul Vasile Bănuite, reprezentantul președintelui Consiliului Județean Neamț, domnul Ion Arsenie, este astăzi domnul consilierul Tonia Bărbuleț, domnul vicepreședinte al Consiliului Județean, Ion Asaftei, domnul vicepreședinte al Consiliului Județean Neamț, Dulapă Laurențiu Amedeo, inspector școlar general al Inspectoratului Școlar Județean Neamț, domnul profesor dr. Gărăl Stan, inspector școlar general adjunct al ISJ Neamț, domnul profesor Ioan Mira, inspector general în Ministerul Educației Naționale, domnul profesor dr. Doru Dumitrescu, directorul Complexului Muzeal Neamț, domnul dr. Nicola, reprezentantul Asociației Naționale Cântul Eroilor, Regina Maria, filiala Piatra Neamț, și al Asociației Naționale a Veteranilor de Război, filiala Piatra Neamț, domnul colonel Omul Alexandru, șeful Cercului Militar Piatra Neamț, plutonel ajutant principal, domnul Vasile Vânău, și domnul Popescu de acolo de noi lor. În continuare, dau cuvântul domnului prefect, care nu mai s-a întâmplat în lui. Vreau să vă asigur
Capitan Consiliului Județean Neamț, domnul Băduleț. Bună ziua, dragi și distinși participanți la acest eveniment. Sunt onorat că mă aflu aici, alături de dumneavoastră. Vă mulțumesc pentru invitație și vă adresez mesajul domnului Ionel Arsene, președintele Consiliului Județean Neamț, instituție care susține financiar organizarea acestui eveniment. În numele dumnealui, dar și al meu personal, vă felicit pentru dedicația pe care o manifestați. Prin ceea ce faceți, reușiți să aduceți în fața tinerilor generații importanța județului Neamț în istoria națională. Vă asigur de tot respectul nostru și vă doresc să vă atingeți scopul pentru care implementați acest proiect. Vă mulțumesc! Mulțumesc, domnule inspector, domnilor directori, domnilor profesori. În primul rând, mă simt onorat pentru participarea la acest deosebit eveniment. Aș vrea să transmit și eu, în numele conducerii Consiliului Județean Neamț și a consilierilor județeni, indiferent de culoarea politică, un salut călduros. Să mulțumesc doamnei profesor inspector Elena Preda pentru invitație și mai vechi mei prieteni Cristiana și Emaru pentru implicare. Așa cum spuneam și antevorbitorii mei, avem nevoie de aceste evenimente în județul Neamț. Suntem alături, atât cât putem, Consiliul Județean Neamț, financiar, logistic și cu tot sprijinul nostru în desfășurarea acestor evenimente. Sperăm ca acest început să continue și să ne vedem la anul în număr cât mai mare. Eu vă doresc succes la această deosebită acțiune. Într-adevăr, avem centenarul Marelui Război, intrăm în centenarul Unirii cât de curând și cu siguranță ne vom mai întâlni la alte evenimente. Vă mulțumesc încă o dată pentru invitație și vă doresc desfășurare bună. Thank you.
Sfinte Doamne și Domnișoare, stimați domni, dragi invitați, dați-mi voie și mie ca în numele contextului Muzeului Județean Neam să vă urez bine ați venit la o astfel de manifestare, cu atât mai importantă cu cât se referă la un eveniment pe care tot o să-l sărbătorim de acum încolo până la sfârșitul 2018. Este o onoare pentru noi, pentru instituția noastră, să facem parte din manifestările pe care Asociația Profesorilor de Istorie din Neamț le realizează în colaborare cu Inspectoratul Școlar Județean Neamț, două instituții care fac din contextul Muzeului Județean Neamț o instituție în care se face nu numai istorie, ci se face și educație. Faptul că de fiecare dată, la manifestările pe care le organizăm noi, avem participarea atât a Inspectoratului Școlar, cât și a profesorilor de istorie, din rândul cărora ne tragem și noi, ne face ca de fiecare dată să fim tot mai responsabili față de prestigiul pe care îl administrăm, față de patrimoniul județului Neamț și față de datoria noastră, în principal de dascări, și mai apoi de conservatori și păstrători a unui patrimoniu din trecut. Este la fel o onoare să fiu alături de personalități importante în domeniul istoriei și să vă transmit faptul că astfel de manifestări nu sunt singulare. Încă din anii 2000, la Contextul Muzeului Județean Neamț, au avut loc astfel de manifestări, desfășurate atât cu profesorii de istorie, cât și cu Inspectoratul Școlar Județean Neamț. Au avut loc cercuri pedagogice, vizite cu elevi în sările de expoziție și am avut posibilitatea să lăsăm și ceva în urmă. După cum știți foarte bine, verba holand, scriptamane. Activitatea de astăzi se consolidează prin apariția a trei volume care se referă la acest eveniment epocal din istoria românilor și este pentru noi cu atât mai mult o datorie să prezentăm generațiilor viitoare ceea ce avem noi mai de preț. Vă aducem salutul nostru cordial, atât organizatorilor, cât și participanților și vă invităm în continuare să participați și la activitățile organizate de către Contextul Muzeului Județean Neamț, având în vedere că la începutul anului acesta am organizat și noi o expoziție dedicată Primului Război Mondial, a fost realizată în colaborare cu Muzeul de Istorie a României și Muzeul Regele Ferdinand. Am reconstituit și noi o parte din tranșee și am avut beneficiul unor vizitatori, atât din țară cât și din străinătate. Vă adresez în continuare mulțumiri pentru invitație și vă asigurăm pe mai departe de sprijinul nostru în toate manifestările pe care le veți organiza. Vă mulțumesc! Naționale Culturilor din Maria. Sărbunic și bine v-am găsit. Vă mulțumesc foarte mult pentru invitația făcută la această activitate, care este destul de importantă, fiindcă istoria neamului românesc trebuie tot timpul să fie prezentă cu toate aceste manifestări și activități care se desfășoară. Din partea Cultului Eroilor, totdeauna am avut în vedere ca în organizarea și desfășurarea activităților noastre, din comitetele de conducere a consiliilor locale, să existe un profesor de istorie care se poată să coordoneze această activitate. Am reușit până la urmă, în totalitate, aproape 85% din cele 74 de consilii locale al Cultului Eroilor, să fie profesor de istorie care să coordoneze această activitate în conformitate cu obiectivele și stațiile pe care le are Asociația Națională a Culturii Eroilor. Vă mulțumesc foarte mult pentru invitație și din partea asociației veți avea un sprijin permanent. Vă mulțumesc! Domnul Popescu Ioan are să ne transmită mesajul dumnealui. Onorată și distinsă asistență, la cuvintele destul de frumoase, rostite de președintele nostru activ, domnul colonel Onu Alexandru, eu n-aș avea să spun prea multe,
Asociația Învățătorilor Neamț, împreună cu Societatea de Istorie a Județului Neamț, care pe mine m-a fascinat prin faptul că au o inițiativă extraordinar de interesantă, Muzeul Școlii, Atelier de Creație și de Educație. Și participând la activitate tulburătoare la Muzeul de Istorie, Congresul Muzeal de Istorie Neamț, i-a rugat să ne primească și pe noi să fim colaboratori, au fost de acord să fim și noi niște colaboratori, pentru că împreună vrem să facem ca eroii să nu moară niciodată. Ca cei care și-au vărsat sângele lor pe câmpul de luptă pentru neam și pentru țară, să fie cinstiți, să fie venerați, să fie apreciați întotdeauna. Și ne străduim ca aceasta să devină o realitate prin faptul că am înălțat nenumărate monumente, cimitire ale eroilor, troițe, plăci comemorative. Numai anul trecut am sărbătorit centenarul Vânătorilor de Munte de la Târgu Neamț, la apropierea Mănăstirii Neamțului, și vreau să vă spun că sunt foarte copleșit de o activitate pe care am organizat-o împreună cu toți colaboratorii noștri, duminica trecută în satul Nemțișor, Comuna Vânătorii Neamț, unde anul trecut a fost înălțat un monument în cinstea celor 14.000 de ostași căzuți la datorie, iar anul acesta am organizat acolo un festival de muzică, cântece și poezie. Noi suntem români. A fost un moment de istorie adevărată, de mare trăire emoțională. A fost un deal întreg de oameni din toate părțile Târgului Neamț. Au fost multe formații artistice ale elevilor care au cântat, care au dansat, care au recitat. Pe mine m-a impresionat foarte mult un montaj literar muzical prezentat de Școala de la Pipiric, care a fost atât de copleșitor, care ne-a impresionat atât de mult, încât eu zic că ar trebui să rămână una din componentele noastre cu care să mergem la Câmpia Libertății, la centenarul Unității noastre Naționale în anul 2018. O să rugăm să se perfecționeze și să ne încânte încă o dată și să încânte întreaga țară. Noi vrem ca aceste momente pe care eroii neamului nostru l-au creat să fie veșnic vii, de aceea am hotărât ca o delegație din județul Neamț, împreună cu inspectoratul școlar, împreună cu toți ceilalți colaboratori ai noștri, să mergem la Mărășești, acolo unde se plantează un parc al memoriei naționale, se plantează 35.000 de stejari, să plantăm și noi un număr de stejari, o alee care se numească General Nicolae Dăscălescu. Și, cu alte cuvinte, avem multe gânduri în aripate prin care să facem ca eroii neamului românesc să fie cinstit ca generație de generație să-și aducă prinosul lor de admirație și de recunoștință. Ar fi multe de spus, decât în final vreau să mulțumesc încă o dată inspectoratului școlar, care, așa cum spuneam la monumentul de la Nemțișor, este cel mai deportat, cel mai apropiat și cel mai harnic colaborator al nostru. Să-l trăiți și să-l floriți! Onorată asistență, vă rog să-mi permiteți să mulțumesc organizatorul pentru invitația la această activitate. De asemenea, vreau să vă precizez că și militarii garnizoanei Piatra Neamț au început să organizeze
o serie de evenimente dedicate centenarului Marii Uniri și războiului de reîntregire a neamului, așa cum s-a întâmplat și săptămâna trecută, când militarii au asigurat garda de onoare la Cireșoaia, unde a fost dezvelit și sfințit un monument în memoria regimentului 15 război din Piatra Neamț. De asemenea, a fost o lansare de carte în garnizoana Iași săptămâna trecută la Palatul Unirii, un monument care a fost dezvelit tot în garnizoana Iași, în Cobou, în fața Palatului Oștirii. Profit de această ocazie să vă invit la manifestările care vor fi organizate în luna octombrie, dedicate zilei Armatei Române, așa cum este proiectul național Armata în școli. Vom avea militari care vor veni în liceele din Piatra Neamț, Târgu Neamț și Roman. Vom organiza în data de 24 octombrie un simpozion la Muzeul de Istorie, iar în data de 25 octombrie vom încheia cu o ceremonie care va avea loc în centrul orașului Piatra Neamț. Încă o dată vă mulțumesc pentru invitație și vă adresez și vă urez felicitări în planificarea și organizarea următoarelor evenimente. Vă mulțumesc! Stimați oaspeți, stimați colegi, mulțumesc încă o dată pentru bunăvoința dumneavoastră, așa cum spuneam, în prefect de a petrece o după amiază împreună. Apreciez efortul colegului nostru, care este primar acum, colegul nostru, profesorul Ciumutaru. Mulțumim frumos, nici nu ne-am așteptat, domnul profesor, mulțumim frumos. Mulțumim frumos pentru că ați acceptat invitația doamna Mihaela Berzea, prietena noastră de suflet de la Complexul Muzeal Neamț. Și dacă e cineva aici pe care l-am trecut cu vederea, în loc să mă ierte. Le mulțumesc în mod special colegilor mei care au participat la lansarea, la scrierea și astăzi lansarea acestui volum care ne face să fim mândri de istoria și identitatea noastră. Pentru desfășurarea bună organizare, să zicem, în continuare a programului nostru, aș vrea să invit alături de mine pe domnul inspector general din Ministerul Educației Naționale. Domnia sa va conferenția pe tema Primului Război Mondial. Îi mulțumim frumos pentru că a făcut acest efort deosebit de a ajunge la Neamț și ne cerem scuze pentru declinarea invitațiilor profesorilor universitari, care din motive obiective nu au ajuns astăzi aici, dar au promis că vor fi noi alături de noi. Domnule inspector general, bună ziua, sunt onorat să mă aflu în fața dumneavoastră, sunt onorat și mulțumesc în același timp pentru invitația care mi-a fost adresată de către Asociația Profesorilor de Istorie din Județul Neamț. Mulțumesc Elene și Cristiane pentru efortul care au făcut pentru realizarea acestei acțiuni. Unei acțiuni care trebuie să intre, dacă vreți, sub un acoperit mare, ideea de să nu uităm. Pentru că nu trebuie să uităm ceea ce au făcut acum 100 de ani acei oameni pentru noi, pentru această țară care să existe, chiar dacă este ciopărțită, să existe, de mai mult, cu atât mai mult, cu cât foarte multe alte țări care erau în zonă, au dispărut sau sunt împărțite sau au la o stare mult mai grea. Evident că, înainte de a începe ceea ce doresc să vă spun, aș vrea să vă informez faptul că Ministerul Educației, instituția pe care o reprezint, are un program amplu privind centenarul, acțiuni care se desfășurează cu precădere în anul 1918, e vorba de aniversarea centenarului, că am avut și un program amplu în ceea ce privește Primul Război Mondial, în care l-am desfășurat mai ales cu unele instituții ale statului român, dar care nu au fost atât de relevante pe cât poate mi-aș fi dorit eu. Cert este că o primă realizare de pe eu reprezint acea programă, de curs opțional, care sperăm că va avea și un manual care să o susțină, România în epoca Primului Război Mondial, 1914-1920, este o programă amplă, este o programă deosebită, pentru că privește întregul teritoriu românesc, nu doar vechiul legat, până vor referi, inclusiv la zona Transilvaniei, Bucovinei, efortul românilor de acolo pentru realizarea statului național și, evident,
anterior, toate, eu știu, spiritul de sacrificiu al românilor pentru Primul Război Mondial, pentru realizarea statului național unitar român. Printre acțiunile înaintate acelui departament centenar care acum se află în cadrul Ministerului Culturii, una dintre acțiuni este și aceea de a realiza o sesiune amplă în două etape, ultima fiind la Alba Iulia, la sfârșitul anului viitor, care să includă nu doar întrecere, dar o sesiune de referate și comunicări pentru cadre didactice, ci și pentru elevi. De asemenea, ne vom preocupa, dacă se poate, măsura în care se poate și fonduri vor fi, pentru ceea ce a făcut domnul profesor Mihai Rostun, adică pentru a reuși să tipărim absolut cât se poate amintiri memorii chiar inedite referitoare la Primul Război Mondial. De asemenea, am să vă vorbesc de altfel în conferința mea despre două personalități, despre doi militari și cele excepții din Primul Război Mondial. Nu vă refer, nu sunt neapărat nume foarte cunoscute, pentru că despre aceea probabil că aș ști și sunt o grămadă de surse de informare, dar să ajungem acolo. Cărți care, pe care eu le consider că sunt foarte, sunt relevante pentru cunoașterea Primului Război Mondial, cărțile au apărut unele dintre ele în perioada interbelică, nu au mai fost de atunci tipărite și cred că ar fi foarte bine ca ele să fie cunoscute de publicul larg și chiar și de elevi. Bun. Acestea fiind zise, m-am oprit în conferința mea, care nu doresc neapărat să fie foarte mare, că tot ce este foarte lung obosește. Asupra, spuneam, a două personalități care au luptat în Primul Război Mondial și care sunt mai mult sau mai puțin cunoscute. Unele dintre ele fiind însă având și un alt rol, nu numai acela de a arăta curajul pe câmpul de luptă. Primul dintre ele este generalul Nicolae Dabija, probabil că ați auzit de el. Nicolae Dabija, născut în 1872, mort relativ târziu, în 1957, a reușit să scape de puterile comuniste, dar care este important din punctul meu de vedere pentru trei sau patru elemente. În primul rând, Nicolae Dabija, înainte de a intra în Primul Război Mondial, să leagă un lucru probabil cunoscut de dumneavoastră, pentru că lucrul a fost, mă rog, curând tipărit, în 2015, este vorba de faptul că Nicolae Dabija, prin acțiunea sa, a stabilit un lucru care a reprezentat și, mă rog, pentru mine reprezintă încă un punct puțin cunoscut, și anume de vorba de răscoala din 1907. Nicolae Dabija era major în 1910, când a fost chemat de regele Carol I, care i-a amânat 32 de dosare. 32 de dosare care se afla pentru fiecare dosar, acțiune care se desfășoară în 1907 în fiecare din județele țării României mici. Spune eu, în ceea ce s-a găsit, cel care are meritul de a fi făcut grupa de care trebuie să încep acest lucru este profesor Ioan Bulei, care a publicat efectiv acest însemnări și rezultatele acestor însemnări în magazinul istoric din anul 2015. Deci spune Nicolae Dabija, am primit aceste 32 de dosare, au fost organizate, mi-au dat niciun fel de lista documentelor, am făcut un opis și apoi am început să strâng din ele ce s-a întâmplat. A făcut efectiv după aceea un material general și a ajuns la concluzia că în războaia din 1907 fusese împușcați adevărat de pe armata 1786. Nu 11.000, cum spuse avresa socialistă, nu 5.000, cum și-a ducea Averescu, care fusese atunci ministrul de război, în 1500, cum afirmase cândva primul ministru Ionel Marian, pe atunci ministrul de interne. Asta este un aspect. Un al doilea aspect este legat de activitatea acestui general, pe vremea atunci era major, după aceasta era colonel, în primul timpul celui de-al doilea război balcanic, care a coordonat extrem de bine întreaga armată română și drept pentru care, ulterior, a fost un atașat militar la România, la Budapesta și la, scuzați-mă, la Sofia, și a lăsat niște memorii cu totul și cu totul speciale,
care merită să fie citite, apărute în 1912, în care unui atașat de la Sofia, unde veți descoperi, eu știu, altfel, niște informații altfel pe care le știați, apropo și de al doilea război mondial și intrarea României în acest război și resorturile care le-au determinat. Merită citită. În al treilea rând și lucru cel mai important, unde numele Nicolae Dăbicea se leagă rolul pe care l-a jucat în cele două victorii ale generalului Amărescu de la Mărășoitus. Ea a fost șef de stat major, el conducea și în același timp, care a fost o perioadă și de stat-major și a coordonat trupele și în același timp a încercat să intre între discuțiile care s-au purtat pe de-o parte între generalul Victor Mareșal Averescu și generalul Vigorescu, apropo de ceea ce s-a întâmplat la Mărășești. Știți foarte bine că niciodată Averescu nu a recunoscut că Mărășești a fi fost o victorie și îl îmbunește în acest sens în însemnările care sunt publicate o ediție nouă acolo chiar în anii 90. El spune că, de fapt, la Mărășești a fost o oprire a forțelor germane, o blocare în acest oraș și o scurtă înaintare, dar nu o victorie. Este un punct de vedere al unui general și mareșal al armatei. Nicolae Dăbicea a nuanțat lucrurile și a demonstrat faptul că, mă rog, lucrul nu stau nici chiar, cum spune Ghermia Crivărescu, în care e supralicitat în ceea ce privește această victorie, dar nici modul în care era prezentat de generalul de șefului, de fapt, Alexandru Averescu. Disputa, de altfel, a fost tratată foarte, foarte frumos de generalul Otu, care este în două numere în magazin Istorie din anul acesta, din 2017, pe care, de asemenea, vă invit să le citiți, pentru că este foarte frumos prezentate, sunt foarte frumos prezentate cele două poziții și intervenția generalului Dăbicea. Generalul Dăbicea mai are un merit și în lupta coordonată, de asemenea, a fost armatele române împotriva Republicii Sovietice a Sfatului din Ungaria. De asemenea, la generalul Mărtărescu a respins trupele maghiare care voiau să le ocupe Transilvania. Nu din istorie, suntem profesori de istorie, majoritatea de aici știi despre ce este vorba, iar meritul lui este deosebit. Cel mai mare merit, după părerea mea, în acestui general, este anul, și anume în 1936, la editura Hertz a publicat în 4 volume o lucrare despre România, armata română în Primul Război Mondial. Câți dintre noi au citit-o sau câți dintre noi, probabil că ați auzit, dar au răsfoit? Este o lucrare amplă, are 4 volume mari și fiecare volum are o serie întreagă de anexe. Este o lucrare care a meritat cu prisosință să fie tipărită de statul român pentru că implică foarte, foarte mulți bani. Este foarte mare lucrarea, dar este de o atribuție și de o informație cu totul și cu totul specială, din punctul meu de vedere de parte, pentru că lucrarea lui Chirițescu, apropo de România, știți, pentru lucrarea lui Chirițescu, publicată și apoi după 1989, pentru întregirea României, două volume. Este lucrare scrisă de un specialist care totuși se percepea, era ofițer de geniu, știa foarte bine despre ce este vorba și foarte bine demonstra. Iar informațiile, nu mai spun anexele, sunt pentru cei care aveți preocupări de Primul Război Mondial și doriți, dacă doriți, să studiați și să aveți o comunitate de alte informații care va fi foarte greu să ajungeți în arhivă, sigur, să găsesc probabil în arhivă, le puteți utiliza de cartea lui Nicolae Dăbicea. Un al doilea ofițer despre care vreau să vă vorbesc și el general de brigadă, amândoi a fost general de brigadă, este Nicolae Mihăiescu. Probabil că de ăsta ați auzit și mai puțin. Generalul Nicolae Mihăiescu este născut în 1866, deci era mai mare cu 6 ani ca generalul Dăbicea. Este oltean. Nu știm, chiar consultând anuale armate, nu știm când a murit. Deci, practic, nu avem această informație. Nu este un lucru care să ne determine să capotăm în ceea ce privește, eu știu, informații despre viața acestui general. Este și absolventa și Dăbicea al Școlii Militare de Infanterie și Cavalerie. Este și șef al unor unități militare pentru Primul Război Mondial. Și a ajuns în 1917 general de brigadă. Și el a participat în 1913 la războiul Balcan. Acest general însă are o mult mai mare contribuție în ceea ce privește participarea la războiul împotriva armatei ungare.
poate mai mult, cât a fost și guvernator în zonei militare de ocupație între 1919-1920 și apoi guvernator și comandant al grupului TISA din 20, parcă câteva luni în acest an. Este decorat la Curtea și la Bija cu cele două mari ordine, Steaua României și Coroana României, ceea ce reușește că regii României apreciau, cred că apreciau, care apreciat activitatea. Aduc în atenția dumneavoastră însă altceva. Generalul Nicolae Mirescu a lăsat niște amintiri. Vorbeam tocmai felicitam pe domnul profesor Răstrân despre acest lucru. Amintiri și învățăminte din războiile întregirea Namului, 1916-1919, care are și o serie întreagă de amenzi. Lucrarea a fost văzută lumina timparului în același an, în 1936, era clar, 1916-1936, 20 de ani, întreagă din războiul mondial. Și din această carte, pe care cu greutate am găsit-o și am xeroxat-o, pentru că nu am unde să iau originalul, greu să se regăsească, am să încep să vă prezint, fără să vă obosesc, un singur lucru pe care îl povestește el, mai ales că l-am cunoscut direct, deci nu povestește ceva despre niște lucruri indirecte, și anume despre întâlnirea pe care a avut-o el, care s-a condus, cu generalul Joffre, care a vizitat România în august 1920. Și spune el că, cu ocazia voiajului mareșalului Joffre în România, ca femeie sau guvernul francez pentru decorarea renoului oraș Mărășeș cu crucea de război franceză, am primit ordin să însoțesc în calitate de comandant al diviziei 1 pe mareșalul de la Oșova până la Craiova. În gara Bărciorova, o lume imens a întâmpinat cu rare sosirea trenului aclamând frenetic pe mareșal. În fața vagonului, care și-a făcut apariția mareșalului, de vii șerepele și poate cu comunare locale, îmbrăcate în felii de costume naționale, apuntat marseleză. O fetiță ca bujorul, îmbrăcată în costum național, a oferit mareșalul un frumos buchet de floruri rândului bun sosit. Mareșalul Joffre, bine dispus, a ridicat pe lucruța frații și a îmbrățișat. În timpul acela mânțărat, asta e foarte interesant pasajul, din mulțime, cu căciula ridicată pe un ciorac în sus, deasupra cadrului, care a stricat cu voce destul de puternic ca să fie auzit de mareșal. Să trăiască papa Joffre. Știți că colegul lui Joffre, în al primul război mondial, era papa Joffre. Și asta o știa în ciorac. Era soțit de un colonel tânăr care mi-a spus că a stat aproape tot timpul pe lângă mareșal și mi-a exorcizit despre stânsul multe anecdote interesante. La observația mea că mareșalul pare prea îmbătrânit pentru vârsta asta, mi-a răspuns următoarea, era adevărat ambit. Da, aveți dreptate, mareșalul pare într-adevăr prea îmbătrânit pentru vârsta ce are și aceasta este consecința bătăliei de la Marma. Înainte de a începe bătălia, mareșalul era de o constituție foarte reputată, chiar mai târziu decât era vârsta. Avea pe Roma închisă, a dumneavoastră și a noi. În timpul bătăliei însă, cu toată aparența mereu liniștită, părul a început să-i îndepărtească până la sfârșitul bătăliei, când a ajuns cu multe vieți închise. Aceasta e o dovadă că mareșalul și-a dat bine seama de imensa răspundere ce a păsat în acele câteva zile cât a durat bătălia de la Parma, pe urmații săi și că ochii întregii omeniri, nu numai în Franța, erau în condiția supra. Acest om a fost pentru noi fetișul singur, simbolul viitorii. Cu el și alături de el, nu le-am spus singură clipă credința în viitor. Ca să vă dați mai bine seama de toate acestea, este destul să vă spun domnule general, care se adresa mai rău generalului Mirescu, că în nicio clipă a bătăliei de la Varna și Adriare, iar de ținut minte, acest om nu a apărut, a apărut în fața noastră decât bine dispus și cu obișnuitul surâs pe buze și aceasta, mai ales când soseau vești rele și foarte rele de pe front. La orice știre nefavorabile ce soseau de la vreunul din cei 5 comandanți de armate, mai ales de la armata a treia, care la un moment dat părea să fie încercuită complet, ne apărea cu surâsul cel mai liniștit ca la privirea unei vești bune. Merge bine, domnilor, merge destul de bine, ne apropiem de victorie, ne spunea el foarte calm. În fața unor astfel de cuvinte, se cuplea sub cel mai liniștit și sigur frunțele noastre în momente plăcite de teamă și de grijă, se descrețeau ca prin farmă și așteptau plin de încredere și de nădejde victoria care, după cum știți și dumneavoastră, toată întâlnirea seara. Acest este mareșalul Joffre și acesta este motivul pentru care el parează atât de bătrân. Acum, cu ocazia începerii de viață, povestește mai departe, că este la vorba de anul 1920.
20, am crezut că ar fi fără interes să nu dau publicația acestea amintiri ale mele, cum zic că Mareșalul a fost un om mai distins și profesor general, dar și un mare prieten al României. Vă mulțumesc! Personalități care, așa cum spuneați, nu sunt întotdeauna în primul rând sau pe coperta vreunei cărți, ci sunt pe nedrept uitate și pe nedrept aduse în atenția noastră, chiar în atenția profesorilor de istorie. Deoarece prima parte dedicată conferinței a fost scurtată din motive obiective. Vom încheia această parte cu invitându-i din nou pe elevii de la Liceul de Arte Victor Braudă. Și urmându-vă să rețineți care este desfășurătorul pentru simpozionul dedicat în întregime nouă profesorilor de istorie, lucrărilor de istorie, care de astăzi încolo fac parte din tezaurul de istorie al județului Neamț, elevilor, autori și coautori care și-au adus contribuția la realizarea acestui volum și, bineînțeles, vom invita alături de noi trei dintre distinși noștri colegi care ne vor ajuta în a pătrunde tainele acestui proiect, care, de fapt, are un conținut legat de ceea ce înseamnă pământul nostru din județul Neamț, eroii noștri, memoria și identitatea. Pentru că în ultimul deceniu, așa s-a întâmplat în Târgu Neamț, la Roman, la Piatra Neamț, în orice sat și comună din județul Neamț. Profesorii de istorie au fost cei care au păstrat nestinsă această flacără a identității și a memoriei. Mi se pare absolut firesc să încheiem cu un cântec patriotic și să vă poftesc apoi, pe hol, pentru o scurtă pauză de 10, maxim 15 minute, după care vom intra direct în lucrările simpozionului județean. Vă mulțumesc frumos! Sacule, cat în spate cu armele mâini. Ura! Fie zi cu soare!
facem școală, pentru că iară iară nu mereu pe noi și suportă întotdeauna cu stoicism supravegerea de a fi ceea ce suntem. Continuăm întâlnirea noastră, așa cum am spus, cu partea practică de fapt și de drept și aș spune eu cu cel mai valoros conținut pe care îl dăruim comunității. Îmi fac o datorie de onoare să mulțumesc sprijinului acordat manifestării noastre, deoarece această activitate a fost transmisă în direct pe postul de televiziune Roman 24 online, prin sprijinul acordat de domnul deputat de Ureanu, domnul consilier, sper să nu greșesc, Eduard Copuneanu, și, bineînțeles, alături de noi, ca întotdeauna, domnul director Dionisie Sarin de la Școala Trecoan. Te mulțumim frumos pentru sponsorizare și pentru faptul că au fost alături de noi în prezentarea online a acestei manifestări. Le mulțumim partenerilor noștri mass media, care și înainte de a debuta această activitate ne-au prezentat acțiunile noastre și iată, astăzi sunt alături de noi. Sunt alături de noi la toate manifestările cu caracter istoric, le datorăm recunoștință și așa cum am acordat pachetele onoare și recunoștință, în noiembrie trebuie să ne achităm și această sarcină și responsabilitate frumoasă, care ne onorează, deoarece dumneavoastră sunteți portavoce pentru noi. Și dacă sunteți dumneavoastră mass media alături de noi, vocile noastre ajung mai departe. Aș vrea să mă solidarizez cu cei care sunt de acord că este o impietate la tot ce înseamnă neam românesc și momentul acesta îl dedic cu fior și cu durere copiilor din Ucraina care nu mai învață limba română. Iertați-mi emoțiile, dar am ținut morțișca la debutul acestui simpozion să mă solidarizez personal. Dacă și dumneavoastră simțiți acest lucru, permiteți-mi mie să fiu portavoce și să-mi asum ceea ce spun. Asemenea lucruri duc la pierderea identității românești, asemenea fapte nu fac altceva decât ne pun în linia a doua și nu în prima linie a popoarelor care, într-adevăr, își respectă istoria. Mulțumesc! În continuare, sunt mai mult decât bucuroasă, nici nu știu ce înseamnă să fii mai mult decât bucuroasă, să aduc în atenția dumneavoastră cele două cărți care sunt rezultatul muncii dumneavoastră. Un rezultat al unei munci foarte intense și în scurt timp. Dacă la Identitatea Nemțeană am lucrat timp de un an de zile, chiar un an și jumătate, anul acesta, prin proiect, doar 6 luni am avut la dispoziție și efortul colegilor noștri s-a concentrat pe istoria locală. Le mulțumim frumos, știm că timpul a fost scurt, promitem că vom reveni cu posibilitatea de a publica volumul al doilea pentru colegii care au în lucru anumite cercetări și nu le-au finalizat și ce an este mai potrivit pentru volumul al doilea decât 2018. Aduc în atenția dumneavoastră această carte, Neamțul în războiul de întregime, memorie și istorie. Este un volum care se datorează, după cum am spus, muncii colegilor mei, profesori de istorie. Alături de mine și de dumneavoastră a fost colegul nostru, profesorul Diaconu, Damian Diaconu de la Vânzieș, care m-a uimit prin puterea de muncă, copleșitoarea lui putere de muncă și invit aici pentru a lansa
care s-a îngrijit în mai mare măsură decât eu și Cristian am putut să o facem. Și acest lucru nu face altceva decât să mă pun în situația să-i spun mulțumesc și să mă ierte dacă am fost de fiecare dată alături. Domnule Diaconu, profesor dr. Daniel Diaconu, Școala Gândiești. Așa cum doamna inspectoare preciza, vin de la Grițieș, ultima comună pe trecătoarea Carpaților spre Transilvania, o comună care, la fel ca mare parte din județul nostru, a păstrat urme adânci ale Marelui Război. Nu are cum să ne mire faptul, datorită acestui lucru, că sunt 30 de studii, nu articole, putem zice studii, fără teama de a greși, dedicate județului Neamț. Sunt micromonografii, colegii din mediul rural s-au concentrat pe localitățile în care trăiesc sau profesează, cei de la oraș s-au concentrat pe teme diverse, batalioanele de vânători, regimentul 15, epidemii, Regina Maria, un studiu excelent. De asemenea, m-a uimit și am fost silit să-mi reconsiderez studiul când am citit articolele, studiile copiilor. Am mers acasă și am refăcut studiul meu. Am considerat că mă fac de râs cu ceea ce făcusem până atunci. Județul Neamț este deosebit pentru Primul Război Mondial. Prin cele trei trecători, vin din Grițiești, unde a trecut armata a patra a mareșalului generalului Prezan, victorioasă către Transilvania, prin același loc s-a întors deznădăjduită, dezamăgită în ciuda eroismului și trădată. Tot acolo Ceahlăul, cum spunea Octavian Coga, a rămas la dușmani. Tot în județul Neamț, la Micați, stătând munți, și-a aflat refugiu regele Ferdinand. De aici a pornit speranța de victorie. Tot în județul Neamț, în munți și în zonele deșese, a venit o binecuvântare rusească, așa cum au venit, au fost multe, pentru noi, din noiembrie 1916 până în martie 1918, armatele ruse ale generalului Filimonov au rămas în zonă. Urmele se văd și astăzi prin sate, găsim rusul, polonezul, poleacul, au rămas strigături populare, le-am descoperit și eu, uiuiușii din îmi place după sobătul cazacii, femeile care au pactizat cu soldații ruși, sau uiuiușii dobru-dobru cu cazacii în dosul sobii. Sau o povestioară, din păcate, adevărată, dragi mami copilași, din 3-5 ați mai rămas, spunea soldatul român când s-a întors la vatră. Am fost onorat de faptul că doamna inspectoare a avut, nu știu cum să zic aici, nu neapărat, să lase cartea pe mâna mea. Mi-am dat silința de cât am putut. Sper să fie de folos, sper ca volumul de anul viitor să fie mai dens, mai puternic, cu o mai mare participare, căci cu siguranță se poate. Eu recomand să folosiți cât mai mult putință istoria orală. Mulțumesc! Mulțumesc, domnule profesor. După cum îl cunosc eu, domnul profesor este foarte timid, dar să nu credeți că este la fel de timid și la clasă, pentru că am avut onoarea să văd
ce ore frumoase organizează domnul profesor. Mulțumim frumos! Un moment mult așteptat, un moment pentru care am nevoie de cineva. O rog pe doamna profesor dr. Dorina Lumința Prester să se alăture mie și să mă ajute împreună cu doamna profesoară Cristiana Șoimaru să invităm pe cei 10 autori și coautori, dar care nu sunt încă trecuți de vârsta majoratului. Este exact ceea ce ne-am dorit întotdeauna, să aducem copiii alături de noi în aceste cercetări și iată că am reușit. Pentru început, pentru că doamna profesor, dr. Dorina Lumința Prester are, să zicem așa, un obicei de a avea tot timpul olimpici și câștigători la sesiunile de recreare și comunică, o rog frumos să ne prezinte un punct de vedere a ceea ce privește această, sau pentru ceea ce înseamnă studiul istoriei locale de către ei. Cred că, de fapt, cel mai bine ar fi să prezinte elevul meu, Ștefan Radu Tigran, dar el e în clasa 12-a, în 2015, locul întâi la sesiunea națională de referate și comunicări, în prezent pregătește ceva pentru cultură și civilizație și participă în sesiune. Cred că, în cazul să dăm cuvântul, el este și coautor în acest volum. Stimată audiență, mă numesc Ștefan Tigran Radu și sunt onorat să vă vorbesc astăzi. Am fost rugat să-mi prezint perspectiva în privința importanței cercetării istoriei. Înainte de a începe, doresc să-ți mulțumesc doamnei profesoare Dorina Prester, care m-a inițiat în studiul acestei discipline. Documentarea istorică este absolut necesară în orice perioadă și în orice mediu. Nu doar că reprezintă un fond de cultură și de înțelepciune străveche, ci și un izvor de învățături ce ne îndrumă în viețile noastre. Cei ce nu cunosc istoria sunt condamnați să o repete, consemna George Stamaian. Acest citat devenit poate chiar clișeic, poate ilustra multe motivele pentru care ar trebui să luăm aminte și să acordăm mai multă atenție acestei discipline prea des luate în derâdere. Este de datoria noastră a tuturor să privim cu mai multă atenție și cu pioșenie la faptele celor apuși. Astfel, vom putea să mai găsim valorile și principiile pe care acum doar le numim, dar nu le și înțelegem pe de-a întregul. De pildă, ne studiam alături de doamna profesoară la Școala Națională, istoria liceului Petru Iareș, în perioada Primului Război Mondial, am fost impresionat și mândru de cei care au fost înaintea mea în Colegiul Centenar. Discursurile directorului Mihai Stamatin nu aminteau numai de meritele elevilor pe plan educațional, ci și pe plan moral, lăudând un elev care, colindând în perioada sărbătorilor de iarnă, a strâns o sumă de bani pe care mi-a apoi adunat unei familii nevoiașe. Aflăm așadar că școala nu are numai rolul de a cultiva elevii cu informații, ci și cu valori morale. Din istoria locală a orașului Piatra Neamț, se poate afla modelul pe care locuitorii de acum 100 de ani îl lasă ca învățătură. Alături de doamna profesoară, am cunoscut sacrificiile făcute de toți și de implicarea lor. Am aflat cum elevii liceului Petru Iareș au reprezentat un sprijin pentru concetățenii lor, devenind cercetași, cum profesorii au plecat la luptă și s-au întors medaliați, să despre cum răniții au fost adăpostiți și îngrijiți în saloanele de spital, improvizate în sălile de clasă. Cu multe sacrificii, nu doar din partea liceului, orașul a reușit să răzbată în acele vremuri. Aceasta este o moștenire cu care noi, locuitorii din Piatra Neamț, ar trebui să ne mândrim și firește să-i facem cinste. Tânăra generație, generația mea, trăiește auzind mereu că noi suntem viitorul. Este o responsabilitate mare, greu de înțeles, dar e și mai greu de purtat când ești un tânăr de doar 18 ani. De unde putem învăța? Cum să ducem mai departe ceea ce primim? Dacă vedem în jurul nostru decizii pripite, subiective și absurde. Avem doar istoria care să ne învețe și să ne inspire în drumurile noastre. Fără ea, fie ignorând, fie înțelegând greșit, vom ajunge ca alții în această generație să cadăm lozinci de dispreț la adresa celor care sunt diferiți de noi prin rasă, sex sau condiție socială, cum am văzut întâmplându-se de curând în Statele Unite, țară în care libertatea și democrația au un rol esențial. Aș dori ca în concluzie să mai amintesc încă o dată ceea ce susțin.
Consider a fi o responsabilitate a tuturor celor care speră că pot lăsa în urmă ceva mai bun decât au găsit, căci numai prin cercetarea istoriei, a evenimentelor, a comportamentelor și a vieților celor trecuți, putem progresa, asumându-le din experiența celor ce au lăsat ceva în urmă. Vă mulțumesc! Noi trebuie să vă mulțumim, domnule Tigran. Ne-ați făcut onoare la nivel național. Vă iubiți școala, vă iubiți dascălul, vă iubiți țara și pământul natal. Noi vă mulțumim! Pe Oana Corina Maziu. Îmi cer scuze că până acum nu am avut timp să discutăm mai multe, dar m-am bucurat să fie aici alături de noi. Oana este cea care anul acesta poate să fie, să confirme domnul inspector general Dumitrescu, a impresionat juriul de la sesiunea de rectorate și comunite la nivel național. Dragă Oana, îți oferim ocazia acum când te despați de liceu să ne promiți că nu o să ne lași definitiv și că o să participi alături de noi și la unul al doilea și la unul. Da, mulțumesc frumos. Te rog frumos să ne spui ce te-a făcut pe tine să fii atât de pasionată de istoria locală și să duci la nivel național acest studiu și să fie apreciat cu locul întâi pe țară. Te rog. Bună ziua, m-am arătat audiență. Mă numesc Mazină Corina Oana și sunt absolventă a Colegiului Național Carăstrat Hoja și doar student de la Facultate de Drept din cadrul Universității Alexandru Ioan Cuza din Iași. Mă simt onorată să fac parte, să particip la această conferință și mai mult decât atât mă bucur foarte mult că mă aflu în postura de olimpică la istorie, în perioada la Buzău, dar și ca premiantă a sesiunii legate și comunicări de la vara aceasta de la Focșani. Pasiunea mea pentru istorie s-a dezvoltat foarte mult în ultimul an de liceu, dar am dat seama, învățând și cercetând, că mi-a plăcut întotdeauna. Mereu m-a fascinat să aflu câte ceva despre trecutul nostru și am ne-am dat seama de un lucru, că atunci când caut și vezi trecutul, m-am regăsit pe mine însă. Am avut ocazia, pentru o scurtă perioadă de timp, să mă pun în pielea unui cercetător, să merg la arhivele statului, să descoper foarte multe lucruri despre ce a însemnat orașul Piatra Neamț în anii Primului Războiului Mondial. Mi-a plăcut mult să aflu cât de mult s-a preocupat primăria, care a fost atunci condusă de Dimitrie Hogea, de oraș, de cetățeni, dar în special de armată, și cum orașul nostru s-a dezvoltat într-un mod foarte plăcut. Sunt de dreptul la dată că doamna inspector m-a chemat să vorbesc, este pentru mine o onoare să fiu alături de voi, de întreaga audiență și pot spune că istoria trebuie să continue să o avem în noi în suflet. Orice aș face pe viitor, m-am dat seama că voi păstra istoria, principiile mele de existență, că oriunde să reîntâlnesc și că lucrarea mea, Zbor din spatele războiului, care a obținut premiul întâi, cuprinde o parte destul de mare în legătură cu ce a fost orașul Piatra Neamț. Și mă bucur mult că am avut ocazia să găsesc lucruri cu adevărat, care nu se găsesc în cărțile de istorie despre ce a însemnat orașul nostru. Că am reușit să cercetez locuri încărcate de istorie și că am reușit să pun numele unor eroi la suprafață. Mă bucur că am putut să fac fotografii, să cercetez, efectiv să fiu un istoric adevărat și mă bucur că mi-am dat seama că sesiunea de rectorate și comunicări înseamnă mai mult decât o lucrare scrisă, că am reușit să folosesc această pasiune și că oricând ea va rămâne pentru mine ceva nemuritor în sufletul meu. Și sper că asta să se întâmple pentru toți cei pasionați de istorie, mai ales că se poate face performanță în acest domeniu și că bucuria care ne cuprinde sufletul în momentul în care ne reprezentăm județul sau efectiv țara este, nu se poate reproduce în cuvinte. Vă mulțumesc! Mulțumesc frumos, domnișoara Maziu, nu plecați, rămâneți aici, că vreau să-i fac o surpriză domnului inspector general. Domnul inspector general, 2017, locul întâi.
cel care a obținut în 2016 locul întâi la sesiunea de referare, Van Haeren Sebastian. Și în 2015, Radu Tigran. Ca să aveți imaginea completă a trei ani în care neamțul a fost la înălțime din toate punctele de vedere. Ei sunt cei trei care ne-au reprezentat în ultimii trei ani, că nu am putut să-i mai aducem și pe ceilalți. Vă mulțumim, dragi doamne! Da, ce reprezintă pentru mine istorie, presupun că vreți să știți. Da. Istorie. Da. Ce crea pentru că când am făcut copilul meu, o oră de istorie de săptămână, se trebuie mai mult. E, lăsați, că am pentru că vreți să-mi istoria pentru mine înseamnă moarte. Ce este? Ce e mai exact? Care e partea morții? Tanatosul sau trecerea? Ei bine, în primul rând, înseamnă istoria trecutului și când te referi la trecut, nu poți să vorbești despre acesta fără să te gândești la moarte, la lucruri care nu mai se află fizic. Și cu acest motiv, am ales să studiez știința vieții, știința medicinei. Și cam că da. Noi pentru a da citire listei cu toți elevii care astăzi vin alături de noi în calitate de autor și coautor. Doamna Șemaru, vă rog frumos, cu ajutorul colegilor care se ocupă de premiere, diplomă de excelență, un premiu în bani, acordat de Consiliul Județean Neamț și cărți, evident, pentru că ar trebui să spun așa, un premiu în cărți, diplomă și... Aceasta e ordinea pentru olimpicii noștri. Mulțumesc! Faptul studiat este vorba despre 10 premii de excelență acordate elevilor autori sau coautori ai studiilor din volumul nostru Neamțul Războiului de Întregire, Memorie și Istorie. O să-i rog pe cei pe care îi explic să vină în față, pentru ca să-i vadă toată lumea. După ce vor primi diplomele din partea mea, în stânga, la masa cu cărți, se află colega noastră, doamna profesor Gorduza Gorduza Rosana, care se ocupă de, de cărți și premii. Deci, o invit din nou pe Marcelu Corina să premiem și pentru... Să invităm pe toți, aici, pe cei 10 autori și coautori și pe autorul site-ului nostru care este al 10-lea, după care dumneavoastră să le dați diploma, pentru că merită aplauze cu toții aici, să credeți că toți diploma. Deci, eu mai conștiință. Gheorghiu Cristian.
grave, sunt evenimente care fac și desfac din punct de vedere geopolitic, sunt evenimente care nu aduc neapărat doar soare și vești bune. Din acest motiv, noi trebuie să fim pregătiți cu argumente istorice, să fim pregătiți din punctul acesta de vedere al simțirii patriotice. Nu e nimic de suiet în a fi patriot, este lipsit de demnitate în faptul că nu îți asumi o identitate. Și această identitate este fără doar și foarte identitatea românească. Mulțumim încă o dată, alături de noi invit pe domnul profesor dr. Mihai Lostun. Domnia sa s-a îngrijit de un jurnal de front. Domnule profesor, vă rog să prezentați rolul muncii dumneavoastră. Mulțumesc! Mulțumesc mult! Dragi invitați, dragi colegi, dragi elevi! Sigur, încă de la început aș vrea să vă spun că nu sunt un specialist în istorie locală. Trebuie să spun lucrurilor franc. De aceea îi felicit pe colegii mei care s-au aplicat spre studierea istoriei locale, o întreprindere care nu este una facilă. Felicitări! Cum am ajuns totuși să public acest jurnal? Prin intermediul unui strănepot al sergentului Dumitru Platon, mi-a ajuns în mâine un jurnal, un bloc notes, dimensiuni 16x10 cm, vreo 87 de file, scrise cu o caligrafie impecabilă de un sergent, Dumitru Platon. Prima consemnare făcută de sergentul Platon din Ceahlău, de pe meleagurile lui Daniel, diaconul, este 7 septembrie 1916, iar ultima, pe 15 martie 1920. Am spus asta pentru că jurnalul de război are dat caractere cronologice 1916-1919. Noi, deocamdată, vorbim de războiul de întregire națională, 1916-1918. Sigur, colegii mei știu lucrurile astea, copiilor le spun că armata română a mai avut două campanii în 1919. Am fost plăcut surprins să constat că acest sergent, Dumitru Platon, a făcut și cele două campanii din aprilie, respectiv iulie-august 1919, în Ungaria. Nu am să insist aici asupra unor dificultăți legate de transcrierea jurnalului. Șansa mea și a noastră a fost că sergentul Platon a scris jurnalul cu creionul. Și atunci el a putut fi descifrat. Puține au fost pasajele pe care nici cu lupa nu am reușit să le descifrez. În ce constă bunătatea acestui jurnal? Bunătatea rezidă în faptul că prezentarea este una extrem de diversă. Din prezentări extrem de dinamice, de alerte, ale desfășurării bătăliilor, trecem la un registru mai poetic, cu cugetări, poezii și chiar un registru plastic. Unele desene făcute de acest sergent. Am vorbit cu Daniel și el a zis că bine ar fi să fie și desenele, le-am introdus, așa au ieșit ele, asta e calitatea, sigur, ele sunt color, era mai dificil din punct de vedere al costurilor, cred că să le scoatem color. Cine a fost Dumitru Platon? Este un film de muntani, de pe Valea Bistriței, din Grințieș, Ceahlău, care rămâne orfan
de tată, la o vârstă, când ai nevoie de tată, la 16 ani, cu mulți frați, este nevoit să se angajeze, să lucreze la pădure, pentru a-și putea ajuta frații. Relatările pe care mi le-au făcut fiul său și nepotul, spun că la fiecare salariu își cumpăra o carte. A fost un mare pasionat de lectură acest om. În momentul în care era în spital, rănit, și citea un roman, Bellamy, a fost înștiințat că fratele său, Simeon, se afla mort într-un șotron, chemat să identifice. Sigur, frânturi, crâmbeie. Acest om a fost un învățat al satului. I se spunea Solomonarul de la Solomon, pentru că le împrumuta cărți sătenilor, pentru că veneau sătenii la el, să-i ceară sfaturi și pentru a scrie scrisori. De biblioteca lui, sui generis, avea o bibliotecă impresionantă, au beneficiat, din ce mi s-a spus, și unii medici sau profesori universitari care s-ar fi aflat la ceată un domiciliu învățat. Avea multe cărți despre regele Mihai I, despre Casa Regală, pe care după 1945 a fost nevoit să le îngroape, iar ulterior să le apere. A fost urmărit de securitate după 45, a fost simpatii politice de o anumită factură și nu a fost membru. Și atunci a trebuit să se refugieze. Paradoxal, după 1945 a ajuns angajat la Sovon Lenin. Dumitru Platon face campanie din 1916 în Ardeal. Jurnalul se deschide cu poezie, toamna pe când cu Ardealului. Povestește cu lux de anumite bătăliile din septembrie până în decembrie, când este rănit și scos de luptă, cunoaște bucuria eliberării, cunoaște și dezamăgirea, tristețea legată de retragere. Menționează undeva în jurnal, am ajuns la Chitila și am aflat că trupele noastre încetase lupta. București era ocupat. Cunoaște apoi suferința și mizeria legată de perioada retragerii. În Moldova era rănit, spitale. Se întoarce pe front după mobilizarea din 29 octombrie 1918 și face campania din Ardeal. Aici am să-mi permit să-mi acordați un pic de răcaz, un singur fragment. De ce? Pentru că noi, de obicei, avem impresia că ce se relatează în manualele de istorie sau în lucrările de istorie, relativ la bucuria transilvanenilor din momentul realizării Marii Uniri, ar fi ceva exagerat. Ca să nu discutăm despre reacțiile venite dinspre vecinul nostru de la vest. Aici, un singur fragment se lasă să citesc din 29 noiembrie. Spune așa. În Luduș, am luat drumul pe jos spre târgul Ocnele sau Ioara. În fiecare sat eram primit cu urale și strigăte. Să trăiască România mare! Din ochii multora se vedeau izvorând lacrimi. Eram pătrunși cu toții de o adâncă emoție. Și evident, un episod mai de altă natură. Într-un sat ne-a ieșit cu hârtău, cu vin și fiecare soldat a avut parte la o cană de vin, iar alții chiar și la patru. Sigur. La fel, să știți, peste tot se vorbește în această campanie din 1918 de bucuria nedisimulată a oamenilor simpli. Vorbește cum se prindeau în oră, fete, făcăi, bătrâni, toți cu lacrimi în ochi. La fel,
Acest om din munții Bistriței a ajuns în Budapesta, în a doua campanie, relatează pentru 1 august 1919, pe front trecură regele Ferdinand, regina Maria, Ionel Brădianu și Maninu. Ajunge în Budapesta, cunoaște realitățile din Budapesta, pe care le descrie minuțios, inclusiv cât costau alimentele. Cunoaștem că în august 1919, de fapt în vara 1919, din cauza măsurilor de teroare ale regimului bolșevic condus de Bela Kun, populația Budapestei și nu doar a Budapestei supera cumplit de foame. Spun asta pentru că armata română a sprijinit foarte mult populația Budapestei, pentru că, după decenii, chiar și astăzi, să auzim din anumite medii istorice maghiare și oficialități maghiare, că armata română ar fi avut un comportament nedemn